găsit! Sunt Penina Cirț și astăzi la Oameni și Povești descoperim o altă poveste de viață. Este medic medicină de urgență și a fost decorată de președintele României, Klaus Iohannis, cu Ordinul Meritul Sanitar în grad de cavaler pentru profesionalismul, dăruirea și curajul manifestate în perioada de criză a pandemiei de COVID-19. Nu și-a văzut familia luni de zile pentru că rămânea în spital pentru a îngriji pacienții. La spital mânca, se culca și se spăla, devenind a doua ei casă. Aflăm chiar acum cine vine la Oameni și Povești. Ligia Roncea are 44 de ani și este medic medicină de urgență. La sfârșitul anului 2021, dr. Andra Ligia Roncea a primit Ordinul Meritul Sanitar în grad de cavaler din partea președintelui României, Klaus Iohannis, alături de alți 27 de medici din întreaga țară pentru profesionalismul, dăruirea, curajul și solidaritatea manifestate în contextul măsurilor de combatere a pandemiei de COVID-19. A dorit să devină medic din copilărie. Ambii părinți au fost cadre medicale, iar dr. Andra a fost pasionată de biologie din clasele primare. A terminat facultatea de medicină la Craiova și, după rezidențiat, s-a angajat ca medic specialist de urgență la Spitalul Municipal Caritas Roșiorii de Vede, unde nu exista medic de medicină de urgență în camera de gardă. În primii ani, i-a fost foarte greu pentru că a găsit un personal neinstruit pe medicină de urgență, pe care l-a luat de la zero învățând toți pașii ce trebuie urmați în astfel de situații. Timp de 7 ani a pus la punct o întreagă echipă de oameni prin instruiri și multe ore de muncă. Nu i-a fost ușor, însă cadrele medicale au ajuns să o respecte și să o iubească. A făcut multe ore de gardă, astfel că ajunsese ca spitalul să devină a doua ei casă. În perioada pandemiei, lucrurile s-au complicat foarte mult. Nu și-a văzut familia luni de zile, pentru că rămânea în spital pentru a acorda îngrijiri medicale pacienților. Cel mai greu val a fost din noiembrie 2021, când pacienții așteptau în ambulanță pentru că nu erau locuri pentru ei în spital. Dr. Andra Ligia Roncea a fost mutată pe secția de terapie intensivă. Pacienții veneau în stare gravă la spital, unii dintre ei cu o afectare pulmonară de 100%. Au fost multe decese, multe persoane tinere care nu au putut fi salvate, dar au fost și reușite. Pacienți cărora nu li se dădea nicio șansă, dar care au reacționat la tratament și care s-au însănătoșit. În prezent, dr. Andra Ligia Roncea este medic medicină de urgență la Spitalul Militar de Urgență Dr. Ion Gianu din Pitești și de câteva ori pe săptămână face gărzi și pentru Spitalul Municipal Caritas Roșiorii de Vede. Dr. Andra Ligia Roncea are 2 copii, o fată de 14 ani și un băiat de 10. Iubește călătoriile și sportul. Despre provocările pe care le-a avut de-a lungul timpului și cum a reușit să le depășească, aflăm astăzi la Oameni și Povești. Cazul care m-a marcat cel mai mult a fost, pot să spun, și cazul care, în care eu am atins capacitatea maximă și am ajuns în ultimul punct al meseriei mele, ca să spun așa, în terapie intensivă, a fost un tânăr de 42 de ani care părea la un moment dat că va avea o evoluție favorabilă, doar că pe parcursul cărzii respective a mea a început să se decompenseze și aproape de finalul gărzii am primit telefonul de la doamnele asistente din terapie să urc neapărat că pacientul este grav și a intrat în stop. Vă spun sincer, am făcut resuscitarea la acel caz cu lacrimi în ochi și le-am spus asistentelor că ăla este ultimul caz pe care îl voi mai vedea eu în terapie intensivă. Deci a fost momentul în care trebuie să recunosc că am clacat și am zis nu mă mai pot ocupa. În momentul în care intram în zona roșie, pentru mine personal, timpul se oprea în loc. Nu realizam că stau o oră, două, trei, șapte, nu aveam noțiunea timpului.
Ulterior descopeream, când ieșeam de acolo, că stătusem 4 ore, 5 ore, 6 ore și ieșeam în momentul în care mă simțeam sufocată, că efectiv nici eu la rândul nu mai puteam respira, transpirată și obosită în același timp. Dumneavoastră faceți multe ore de gardă, lucrați foarte mult. Cam cât lucrați pe săptămână? Pot să spun că toată săptămâna. Mai puțin începând de vineri după amiază până duminică dimineață. Vi se întâmplă când faceți o resuscitare să vă rugați? De cele mai multe ori. Am revenit în platoul emisiunii Oameni și Povești și o am alături de mine pe dr. Andra Ligia Roncea. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Mulțumesc de invitație! Și eu vă mulțumesc tare mult că mi-acordați acest interviu și vreau să fac o mărturisire. Pentru prima dată când mă documentez pentru emisiune la Oameni și Povești, am făcut-o cu dumneavoastră la o oră foarte târziu, la ora 23, pentru că erați întotdeauna în gardă, întotdeauna aveați pacienți, în fiecare zi când vă sunam, erați foarte ocupată. Vă apreciez foarte mult, sunteți trup și suflet în ceea ce faceți, mulțumesc. Iar pasiunea este foarte mare și vă mulțumesc pentru asta. Mulțumesc și eu. Mă gândesc că să dăm timpul înapoi și să ne întoarcem în perioada copilăriei dumneavoastră. Știți, toți copiii își doresc să devină medici sau măcar fetițele se gândesc, mi-aș dori să devin doctoriță când mă fac mare. Acesta a fost și visul dumneavoastră, să înțeleg. Cred că da. Nu știu dacă toate fetițele își doresc să devină doctoriță, dar eu cu siguranță asta mi-am dorit. Pe de o parte, să știți că părinții mei sunt cadre medicale și n-am văzut în casă decât medicină. Și pe de cealaltă parte trebuie să recunosc că am fost oarecum fascinată de halatul alb și de prezența stetoscopului. Au avut un impact foarte mare asupra mea și mi-am dorit cu ardoare de mic copil să fac lucrul acesta. Și ați făcut, ați urmat facultatea de medicină la Craiova și apoi v-ați angajat la Spitalul din Roșiorii de Vede. Cum a fost situația atunci când ați mers ca medic specialist de urgență? A fost destul de dificil, aș putea spune, dat fiind faptul că era pentru prima dată ca medic specialist pe picioarele mele, cu ghilimelele de rigoare. În sensul că tot timpul pe parcursul rezidențiatului, deși avem putere de decizie, aprobarea pentru ceea ce facem este dată de către medicul îndrumător. Eu am ajuns în Spitalul Roșiorii de Vede ca medic specialist într-un mediu total nou, necunoscut mie, și a fost, pot să spun, greu la început. Personalul era neinstruit. Personalul era neinstruit la nivelul la care mi-aș fi dorit eu și la nivelul la care știam că trebuie să fie. Veneam dintr-un spital universitar unde pretențiile erau foarte mari și unde mă obișnuisem cu un stil de lucru și aveam eu, când venisem atunci, gândeam că același lucru trebuie să se întâmple și acolo. Nu am găsit lucrul acesta. Deschiderea a fost mare pentru că eram o prezență nouă și la început de drum. Deci n-aș putea spune că cei din compartimentul de primiri urgențe au avut oarește dificultate în a mă accepta. Mai dificil a fost cu ceilalți medici care erau obișnuiți în stilul dumnealor de lucru, eu venind cu un suflu nou, ca să spun așa. Și cum erau obișnuiți să lucreze? În primul rând, Spitalul Municipal Caritas nu avuseseră niciodată un medic de medicină de urgență. Urgența era asigurată de cele 4 linii de garde ale spitalului și fiecare își făcea bucățica lui, pe partea lui de specialitate. Eu reprezentam o specialitate care avea cunoștință de toate ramurile medicinei și eram instruită în tot ceea ce făcuseră dumnealor până atunci. Scopul meu era de a încerca să colaborez cu dumnealor și de a încerca să le explic că ceea ce vreau să fac este pentru binele și al nostru, dar în primul și în primul rând pentru binele pacientului. Îmi spuneați că a fost o reticență din partea cadrelor medicale, în special medicii,
Și cum s-au convins că este bine ceea ce faceați? Cred că s-au convins pe parcursul evoluției mele acolo, ca medic specialist, medicină de urgență. Exact asta încercam să vă spun, că dumnealor aveau un alt fel de ritm. Suflul acesta nou pe care eu îl aduceam către dumnealor nu corespondea cu ceea ce fuseseră învățați. Și de aceea, probabil, și mă gândesc acum retrospectiv, că mai aveau această reticență și prin prisma faptului că mă credeau un medic tânăr la început de drum, care nu mă puteam compara cu nivelul de cunoștințe al dumnealor și practica dumnealor medicală, pentru că marea majoritate erau medici în vârstă și medici cu ani de experiență în spate. Începutul a fost foarte greu. Ulterior s-au convins că ceea ce fac, fac din tot sufletul și fac pentru binele pacientului și pentru binele nostru al tuturor. Ați făcut și instruiri cu celelalte cadre medicale? Am făcut instruiri cu personalul meu din subordine, cu cadrele medicale medii, în sensul că la fiecare caz nou care apărea, încercam să le explic și să îi îndrum în ceea ce au de făcut pentru menținerea funcțiilor vitale ale pacienților, lucru pe care ei nu erau obișnuiți, că nu avuseseră un astfel de medic lângă ei. Au prins foarte repede, au fost foarte silitori, ca să spun așa, și s-au conformat întru totul la ceea ce am spus eu. Cam după cât timp au început să meargă lucrurile ca la carte? Instruirea aceasta n-aș putea să pot să spun că am făcut-o prin anumite cursuri pe care le făceam, pentru că nu exista timpul necesar, plus că trebuia să îi adun pe toți la un loc, se întâmplă greu lucrul acesta. Motiv pentru care instruirea lor s-a făcut la fiecare caz care venea în camera de gardă. Urgența este cea care presupune caz nou de fiecare dată, niciunul nu este asemănător, deși te poți orienta de când intră pacientul la diagnostic, dar aprofundând cazul descoperi că deși este o boală pe care o cunoști și care ai mai întâlnit-o și la alți pacienți, el are ceva aparte, are ceva special. Și atunci trebuie să te concentrezi pe ceea ce găsești strict la cazul respectiv. Și ei au învățat strict pe caz. Pe lângă provocările profesionale, ați avut și niște provocări personale. Ați ajuns în Roșiorii de Vede cu 2 copii după un divorț. Cum a fost atunci? A fost greu. A fost dificil, încercam să echilibrez balanța astfel încât ceea ce se întâmpla în viața mea personală să nu aibă impact asupra vieții profesionale. Echilibrând lucrurile acestea, am reușit să merg mai departe. Am început cu dificultate, cu pași mici, am încercat să fac toate echilibrele în ceea ce privește viața mea personală și viața profesională, ca să pot să merg mai departe. Cine v-a ajutat cu copiii? Pentru că știu că faceți foarte multe gărzi. Cel mai mult și cei care mi-au fost cei mai apropiați sunt părinții mei, pentru că ei au fost primii la care am apelat, n-am sprijinit cu copiii. Și pe parcursul zilelor, pe parcursul săptămânilor, lucrurile s-au aliniat, au intrat pe făgașul lor normal, am depășit ce a fost greu și toate au căpătat un rost firesc. În 2019 lucrurile s-au complicat pentru o întreagă planetă. COVID-19 pentru dumneavoastră ca și medici a fost o provocare din toate punctele de vedere, fizic, psihic, erați acolo trup și suflet lângă pacienți în spitale. Cum a fost pe dumneavoastră perioada respectivă? Debutul pandemiei a fost nu numai pentru mine, ci pentru toate cadrele medicale și pentru toți colegii mei doctori, ca o nebuloasă, pentru că eram în fața unui necunoscut și nu știam cu ce ne confruntăm și nici nu știam ce ne așteaptă. Inițial, așa cum știți și dumneavoastră, valul acela prim a fost cel mai ușor, a fost cu multitudinea aceea de cazuri, dar fără o simptomatologie severă care să aibă un impact major asupra pacientului. Am depășit bine
acea perioadă a anului 2020, începutul acestei pandemii, ulterior s-au complicat lucrurile. Și când spuneți ulterior, vă referiți în 2021? Mă refer la anul 2021, începând din toamna anului 2021, când a venit ultimul val, când a fost ultimul val, cel 4 al COVID-19, forma Delta, așa cum o știm toți, care a avut un impact foarte puternic asupra pacientului și asupra oamenilor. Dumneavoastră ați fost mutată pe terapie intensivă. Descrieți-ne puțin ce se întâmpla în momentul respectiv în spital. Am fost detașată, ca să spun așa, în secția de terapie intensivă, dat fiind faptul că eram singurul medic, după medicul de terapie intensivă, care se poate ocupa de pacienții din terapie, la începutul lunii decembrie anului 2020, când începuseră oarecum să se complice virulența, în ceea ce privește virulența virusului asupra organismului, când începuseră să apară primele cazuri grave, și acea perioadă a fost de acomodare pentru mine, pentru că priveam infecția dintr-un alt punct de vedere. Priveam oarecum din poziția medicului de terapie. Așa cum se știe, medicina de urgență este cea la care apelează pacientul ca prim pilon în pașii pe care îi are de urmat. Meseria mea și ceea ce fac eu în urgență este de a susține funcțiile vitale ale pacientului și a-l aduce la o linie oarecum de plutire până reușim să ne lămurim în ceea ce privește diagnosticul corect de final și ulterior medicii specialiști să inițieze tratamentul de specialitate. Doar că acum în terapie intensivă nu mai eram numai cu susținerea funcțiilor vitale, trebuia să pătrund în profunzimea investigațiilor, al analizelor, al tratamentului pe care trebuie să-l fac. A fost o responsabilitate extraordinar de mare, a fost vorba de foarte mult sacrificiu, pentru că deși plecam din spital la ora de, pacientul îl lăsam în spital, dar eu îl luam cu mine acasă. Și acasă încercam să fac conexiuni, încercam să mă gândesc ce aș putea să aduc în plus pentru pacientul X ca să îi ameliorez și să îi îmbunătățesc funcțiile vitale. Oamenii veneau și nu mai aveau locuri. Ce făceați cu ei? Ne referim la paturile insuficiente în ultima perioadă. Ultima perioadă, de 2021, septembrie, octombrie, da. 2021. A fost, cred că, una din cele mai grele perioade ale noastre, ca și cadre medicale, pentru că numărul de locuri era la capacitate maximă ocupat, ambulanțele veneau într-un ritm alert, una după alta, staționau foarte mult în curtea spitalului până a găsi soluții de a prelua și acei pacienți. Au fost zile, au fost săptămâni, putem să spunem la un moment dat, chiar pot să spun că au fost luni de zile în care pacientul a fost staționat pe holul spitalului cu butelii de oxigen, au fost pe cărucioare, au fost pe tărgi suplimentare, pentru că nu mai era loc în spital. Spitalul era ocupat la capacitatea lui maximă. Ce v-a afectat cel mai mult în perioada respectivă? În această perioadă de 2021, mă întrebați? Da, din noiembrie. Și erați pe terapie intensivă. Pacienții... Cel mai mult cred că m-a afectat faptul neputinței mele de a face mai mult pentru pacientul respectiv. Virusul a avut o virulență extraordinar de mare în acest val 4. Simptomatologia era extrem de severă, analizele erau foarte modificate și ne găseam, nu numai eu, toți, în imposibilitatea de a face mai mult pentru pacientul respectiv. Cred că asta m-a afectat cea mai mult, faptul că am fost într-o situație în care nu găseam soluție
pentru a-i crea confortul de care avea nevoie pacientul. Au fost multe persoane, tinere, care și-au pierdut viața atunci. Da, așa este, aveți dreptate. Multe. Aveți un caz în minte de care vă aduceți aminte și ați încercat să faceți tot posibilul să readuceți la viață persoana respectivă? Cazul care m-a marcat cel mai mult a fost, pot să spun, și cazul care, în care eu am atins capacitatea maximă și am ajuns în ultimul punct al meseriei mele, ca să spun așa, în terapie intensivă. A fost un tânăr de 42 de ani care părea la un moment dat că va avea o evoluție favorabilă, doar că pe parcursul cărzii respective a mea a început să se decompenseze și aproape de finalul cărzii am primit telefonul de la doamnele asistente din terapie să urc neapărat că pacientul este grav și a intrat în stop. Vă spun sincer, am făcut resuscitarea la acel caz cu lacrimi în ochi și le-am spus asistentelor că ăla este ultimul caz pe care îl voi mai vedea eu în terapie intensivă. Deci a fost momentul în care trebuie să recunosc că am clacat și am zis, nu mă mai pot ocupa. Ăsta a fost cel mai dificil caz pentru mine și care m-a marcat și a pus amprenta foarte mult pe mine. Pacientul nu a supraviețuit? Nu, din păcate. Însă de-a lungul timpului, în toată această perioadă foarte grea, ați avut și reușite. Au fost pacienți care au reacționat la tratament. Puteți să ne împărtășiți experiențele? Am avut multe reușite, în special la pacienții tineri. Am avut, în special, mi le aduc aminte cu plăcere, pot să spun, trei cazuri de pacienți tineri, cu vârste cuprinse între 37 și 41 de ani, cu afectare aproape 100% pulmonară, care, în ciuda tot ceea ce se întâmplase la nivel respirator și ceea ce se întâmplase, ceea ce se produsese la nivelul plămânilor lor, am reușit cu efort și cu multă dăruire, aș putea să spun, pentru că am investit tot ce am avut mai bun în ei, am reușit să-i salvez și oamenii sunt în viață, sunt alături de familiile lor și este o satisfacție enormă pe care o am. Da, cu adevărat. Cum se raportau pacienții și implicit aparținătorii la dumneavoastră? Știți că și pacienții și aparținătorii se împart în două categorii de cele mai multe ori. Sunt pacienții docili, ascultători, care au 100% încredere în ceea ce faci, exact cum au fost cei trei pacienți de care v-am povestit anterior. Au avut, pe lângă faptul că au avut o foarte mare încredere în ceea ce fac, au avut și o voință extraordinară de a supraviețui. Am văzut lucrul acesta și îl vedeam în fiecare zi când intram la ei și îi găseam cu o stare de sănătate mai bună față de ziua precedentă. Și cealaltă categorie de pacienți care sunt recalcitranți, care nu au încredere în ceea ce faci, care au auzit fel și fel de povești la televizor că ce fac doctorii și cadrele medicale în spitale nu este bun și că este în detrimentul lor. Și atunci acestea erau cazurile cele mai grele pe care trebuia să le manageriez cu foarte multă delicatețe și cu foarte multă diplomație. Ca să-ți accepte ceea ce vrei tu să faci în dreptul fiecărui pacient, trebuie să ai o foarte mare, n-aș putea, nu știu cum să mă exprim, o foarte mare simțire și să te apleci pe nevoile pacientului și pe ceea ce îți spune. Acum, este foarte adevărat că existau cazuri la care trebuia să fii un pic mai dur ca să ia în seamă ceea ce spui. Dar a avut succes și varianta blândeții, a avut succes și cealaltă variantă, depinde de categoria de pacient.
Puteți da un exemplu a unui pacient care a refuzat de la început tot ceea ce dumneavoastră recomandați în spital? Da, vă pot da multe exemple de genul acesta, dar am să mă opresc la unul în mod special care de asemenea a avut impact asupra mea. Am avut soție cu infecție virus COVID-19 veniți la evaluare. Și-au dorit din start să nu rămână internați în spital și atunci am mers pe ideea dumnealor și eu de la început. În urma investigațiilor și analizelor am constatat că doamna putea să stea acasă fără nicio problemă pe tratament recomandat de mine. Soțul necesita internare în spital. Au refuzat, au dat semnătură, așa cum este protocolul, și au mers acasă. Doar că pe mine m-a măcinat foarte mult gândul acestui pacient și nu am avut liniște și am insistat zi de zi telefonic să revină la spital. A fost imposibil să-l conving și a refuzat vehement să se întoarcă. Însă după, cred că 4 sau 5 zile, a venit singur. A venit singur prin serviciul de ambulanță, s-a prezentat, pentru că nu putea să mai respire. Starea la prezentare, la această prezentare, era foarte gravă, cu o saturație foarte mică în oxigen, un pacient decompensat din toate punctele de vedere. A acceptat internarea în spital, deși și acum a trebuit să fie dusă o muncă de lămurire pentru a rămâne. L-am internat și a fost pus pe tratamentul specific, în special pe măscuța de oxigen, care este esențială. Am avut surpriza să primesc nenumărate telefoane din partea dumnealui și din partea soției, care era de cealaltă parte a baricadei, spunând că nu își ține masca de oxigen și că nu are nevoie de ea. Finalul îl bănuiți și dumneavoastră, eu l-am avut în fața ochilor, pacientul a făcut stop cardiorespirator, resuscitarea a fost fără succes, a fost declarat decedat și m-am aflat în situația în care să-i dau vestea soției. A fost cel mai greu moment pe care l-am simțit atunci, pentru că doamna îmi telefonase și îmi spusese de reținerea dumnei vis-a-vis de administrarea de oxigen, dar în același timp cerea vehement să-i salvez viața soțului. Reacția doamnei a fost fără cuvinte și m-am văzut în postura în care nu am putut să fac nimic pentru dumnea ei. Acuzele fiind adresate mie că nu am făcut tot ce a fost posibil pentru a-i salva soțul. Este frustrant să fii într-o astfel de situație știind cât ai încercat să faci ceea ce este bine pentru pacient și ai fost refuzată. Cum vă simțeați? Că bănuiesc că existau și alți pacienți care vă tratau așa și se comportau așa, cu toate că ajunsese să stați luni de zile în spital fără să vă vedeți familia, cunoscuții, copiii. Să știți că te simți deznădăduit, eu așa mă simțeam. Și mă simțeam într-o situație oarecum fără ieșire. Că efectiv, la momentul respectiv, nu știam cum să pun problema. Vroiam să fac bine pe de o parte pacientului și pe de cealaltă parte vroiam să mulțumesc aparținătorii. Aparținătorii de cele mai multe ori și în special în această situație, în pandemia aceasta, datorită faptului că nu mai au o comunicare cu mama, cu tata, cu fratele, cu cei apropiați lor pe care i-au internat în spital prin imposibilitatea vizitării acestora, lucrurile au fost foarte agitate și spiritele și apele, ca să spun așa, au fost tulbure, pentru că nu te puteai limita la o discuție telefonică în a-i spune despre evoluția pacientului la momentul respectiv și ulterior să ne auzim mâine, să aflăm alte vești. Se insista foarte mult cu telefoanele din oră în oră, din două în două ore, pentru a afla ce se întâmplă.
solicitarea era extrem de mare, nu numai pentru mine, și pentru colegii mei, pentru că bolnavii erau într-un număr foarte mare, aparținătorii erau într-un număr și mai mare, că nu suna un singur membru al familiei, sunau toți apropiații, toți membrii familiei. Și era obositor pentru tine, în primul rând, și foarte frustrant că nu puteai să le îndeplinești aceste dorințe. Ei se simțeau dați la o parte și nemulțumiți de faptul că nu le dai detaliile atunci când vor dumnealor. Dumneavoastră erați echipată în acel costum și celelalte cadre medicale, da. Și stăteați câte ore în acel costum? Știam când mă echipez, dar nu mai știam când ies din el. Și efectiv, în momentul în care intram în zona roșie, pentru mine personal, timpul se oprea în loc. Nu realizam că stau o oră, două, trei, șapte, nu aveam noțiunea timpului. Ulterior descopeream, când ieșeam de acolo, că stătusem 4 ore, 5 ore, 6 ore și ieșeam în momentul în care mă simțeam sufocată, că efectiv nici eu la rândul nu mai puteam respira, transpirată și obosită în același timp. Se simțea oboseala aceasta. Vă era teamă pentru viața dumneavoastră? Nu mi-a fost niciodată. În schimb, pentru familie, pentru cei apropiați? Familia a fost pusă oarecum puțin mai la urmă în această situație. Mi-a fost foarte teamă pentru ai mei și pentru apropiații mie, cel puțin în primele luni de zile ale pandemiei, când nu știam ce ne așteaptă și nu știam cu ce ne confruntăm. Ulterior, nu a mai fost așa de severă. Dumneavoastră ați făcut boală? Nu. Dar cunoscuți, apropiați noastră din familie? Din familia mea, în apogeul acela al pandemiei valului 4, prin băiețelul meu care a venit cu el de la școală și eu ducându-l la finalul săptămânii la părinți, au avut amândoi părinții mei. Da, au făcut-o. O formă ușoară, într-adevăr, pentru că au fost vaccinate, dar și acel moment a fost foarte stresant pentru mine. A fost apăsător pentru că nu știam care va fi evoluția, dat fiind faptul că sunt persoane în vârstă și sunt persoane cu patologie asociată. Cu cine vorbeați, cui vă destăinuiați problemele, frustrările cu care noastră vă confruntați? Unei persoane foarte dragi mie, care mi-a fost alături în toate momentele mele de vreo 6-7 ani de zile încoace, nu numai momentele și clipele de bucurie, ci și în cele de tristețe, așa cum ați spus, cele de frustrare. Este prietena mea cea mai bună, este din Pitești și este avocat. Doamna Denisa Maria Alexandru este în legătură directă cu noi. Bună ziua! Bună ziua! Mă bucur tare mult că ne putem auzi. Este alături de mine doamna Andra Ligia Roncea, dumneavoastră o cunoașteți foarte bine. Mi-ar plăcea să ne împărtășiți când v-ați cunoscut. Pe doamna doctor am cunoscut-o acum aproximativ 6 ani de zile, într-un moment de mare cumpănă pentru domnia sa, un moment aflat cumva în strânsă legătură cu profesia pe care eu o exercit. Ne puteți împărtăși o amintire pe care o aveți legată de doamna doctor? Da, fiind vorba despre o prietenie destul de lungă, este evident că și amintirile ce ne leagă sunt nenumărate. Ceea ce mă bucură însă este că în mare parte vorbim despre amintiri frumoase. Am să mă opresc totuși asupra uneia extrem de plăcută. A fost de fapt o surpriză pe care doamna doctor mi-a făcut-o, în semn de recunoștință cumva pentru toate momentele grele în care eu i-am fost alături și am sprijinit-o. Este vorba despre un pelerinaj în Israel, în Țara Sfântă, un loc încărcat de istorie care cumva a rămas și un simbol al relației noastre de prietenie. A spus cărămidă peste cărămidă în prietenia dumneavoastră. Exact. Ce ați învățat de-a lungul timpului de la doamna doctor? Da, mă bucură întrebarea dumneavoastră. Timpul petrecut alături de doamna doctor, dar și locurile frumoase în care noi am fost împreună, mi-au demonstrat încă o dată un aspect foarte important pentru mine. Și anume că deviza nihil sine deo nu este un simplu dicton latin.
Am învățat, de fapt, că viața noastră trebuie să o ghidăm după acest principiu, că trebuie să ne iubim semenii și să avem o foarte mare încredere în Dumnezeu. Da, doamna Ligia vă aude, puteți să-i transmiteți un mesaj, vă rog. Mă bucur foarte mult că este prietena mea, mă bucur foarte mult că am fost persoana care i-a destăinuit aspecte personale. Mă bucur că sunt persoana cu care am împărtășit momente plăcute și mai puțin plăcute și mă bucur că mi-a acordat încrederea necesară. Da, mulțumesc tare, tare mult, sănătate multă și succes în tot ceea ce faceți. Cu mare drag, la revedere! La revedere, numai bine! Da, ce legătură frumoasă există între dumneavoastră și multe amintiri. Și a început de la un lucru neplăcut. Cunoașterea noastră, prietenia noastră a început într-un moment de cumpăn al vieții mele, pentru că m-a reprezentat în procesul divorțului. Da, și de acolo v-ați cunoscut? De acolo ne-am cunoscut și de acolo a decurs această prietenie. Pe 1 decembrie 2021 ați primit Ordinul Meritul Sanitar în grad de cavaler din partea președintelui României, Klaus Iohannis. Cum v-ați simțit atunci? Pot să spun că a fost un sentiment extraordinar pe care nu l-am simțit niciodată în viața mea, gândindu-mă că este ceva unic care nu se mai va mai întâmpla pe parcursul vieții mele. Ați fost alături de alți 27 de medici din țară, da, și ați primit această distincție. Da, felicitări. Mulțumesc pentru frumos. Tot ceea ce faceți. Așa cum am spus și la începutul emisiunii, dumneavoastră faceți multe ore de gardă, lucrați foarte mult. Cam cât lucrați pe săptămână? Pot să spun că toată săptămâna, mai puțin începând de vineri după amiază până duminică dimineață. Cum este programul dumneavoastră? În spital. În spital. Adică în zi spital și noapte și foarte încărcat. Da, zi și noapte. Așa cum ați specificat la începutul emisiunii, activitatea mea până anul trecut, în decembrie 2021, s-a desfășurat de 7 ani de zile la Spitalul Municipal Caritas din Roșiorii de Vede. Începând cu 1 decembrie, am obținut un alt post într-un spital militar. Dar pentru că Spitalul Caritas este spitalul meu de suflet și oamenii de acolo sunt oamenii dragi mie cu care mi-am început cariera, nu am putut să-i las. Și atunci merg la locul meu de muncă de la Spitalul Militar și am timp parțial și la Spitalul Caritas și programul de gărzi. Tocmai pentru a-i ține aproape de mie, pentru că îmi sunt dragi. Deci, practic, zilele libere pe care dumneavoastră vi le luați sunt de vineri seară până sâmbătă seară. Până sâmbătă seară, până duminică dimineață, da. Restul sunt în spital. Cum percepe asta băiețelul dumneavoastră, familia? De foarte multe ori, să știți, sincer, am și evitat să discut cu el aspectele acestea, pentru că l-am văzut la începutul pandemiei, când am fost obligată, a fost și sistemul acela online al copiilor, și l-am dus la părinți. A fost pentru el un impact destul de mare, deși înțelegea activitatea mea și știa că și în urma pandemiei sau înainte de pandemie, programul meu era la fel de încărcat, dar mai aveam puțin timp unde ne mai vedeam. Acum, prin prisma acestei temeri și a fricii de a nu transmite mai departe, dat fiind faptul că eu lucram în acest sistem, lucram cu astfel de pacienți și nu știam ce se poate întâmpla cu mine, am evitat, așa cum am spus, să mă duc să-i vizitez. Ulterior s-au mai relaxat lucrurile. Atunci a fost pentru el greu, pentru că nu înțelegea de ce mama trebuie să stea atâtea ore și atâta timp plecată de acasă și să nu vină să îl vadă. Pe parcursul săptămânilor, lunilor, a început să înțeleagă și își dorea la un moment dat cu ardoare să se încheie cu pandemia. Pot să vă spun că chiar și în puținele momente când ajungeam acasă, tot timpul meu liber se derula tot la telefon. Că s-a întâmplat cu pacientul X ceva, că pacientul Y necesită altceva și timpul pe care ar fi trebuit să-l petrec cu el, îl petreceam acasă, dar în compania celor de la spital.
Și perpetuându-se acest lucru câteva zile la rând, săptămâni, mi-a spus că m-ar prefera să mă știe în spital și că poate să mă sune să vorbească la telefon decât să mă știe că sunt cu el acasă și să stau în telefon. S-a obișnuit. Cred că este vorba despre o obișnuință și este un copil extrem de înțelept și a perceput și el această pandemie și această dedicare a mea și pasiune față de medicină, pentru că așa cum îl văd eu la momentul acesta, cred că îmi va călca pe urme. Da? Cred. Chiar voiam să vă întreb, da, ce și-ar dori să devină? Cred că da. Tot medic? Cred că da. Ce frumos! Asta e mare lucru. Nu am certitudinea acestui lucru, dar precum îl văd și modul cum decurg discuțiile noastre, cred că tot acolo, spre această latură, se va orienta. A spus la un moment dat, pasiunea mea pentru medicină și pentru ceea ce fac. Este o pasiune. Simțiți vreodată oboseala? Rare ori. Deși lucrați foarte mult. Rare ori o percep și programul rare ori dintr-o zi, într-o zi, începe dimineața sau cum este? Spuneți-ne. Începe dimineața, se termină seara într-un spital, mă duc la celălalt spital la gardă, continui acolo în acel spital, după care mă duc la celălalt spital la gardă și tot așa până ajungem la ziua de vineri. Deci nu aveți nicio pauză. Dormiți în spital în spital, pauzele când nu sunt cazuri. În spital, da. Timpul meu este în spital. Wow! Da, a doua casă. Este greu de perceput lucrul acesta și greu de crezut, dar este ceea ce se întâmplă. Deci dumneavoastră tot timpul petreceți acolo. Acolo mâncați, acolo vă spălați, da. Acolo vă odihniți. Acolo. Printre picături, să spun, că dacă aveți o noapte printre foarte picături, agitată. Da, sunt și nopți mai agitate, sunt și nopți relativ libere, în care reușesc, prin puținul timp pe care îl stau, să îmi recapăt forța și puterile. Felicitări, Dumnezeu. Mulțumesc, să vă dea frumos. Multă putere. Mulțumesc. Am o rubrică, răspunde în 60 de secunde, se numește. Aștept din partea noastră răspunsuri subținte. Cum doriți. Să începem. Care este defectul de care ați vrea să scăpați? Frica. Frica. Care sunt lucrurile cele mai importante pentru dumneavoastră în viață? Copilul meu. Dacă ar fi să vă descrieți într-un cuvânt, care ar fi acela? Perseverentă. Cel mai mare regret din viața dumneavoastră? Pas. Cea mai mare frică a dumneavoastră este? De lucrurile pe care nu le pot duce la bun sfârșit. Cea mai fericită zi din viața dumneavoastră a fost? Cei doi copii, zilele în care s-au născut. Pentru ce sunteți recunoscătoare astăzi? Pentru tot ceea ce se întâmplă în viața mea. Care este ultimul lucru pe care îl faceți seara înainte de culcare? Îmi spun rugăciune. Ce i-ați spune unui copil că este dragostea? Grea întrebare. Dragostea este... Vă rog, continuați. Dragostea este liantul cel mai frumos al acestei vieți, care leagă și unește inimile. Cât de frumos! A spus că ultimul lucru pe care îl faceți seara este să vă rugați. Da. Ați simțit vreodată că Dumnezeu a fost alături de dumneavoastră în cazurile pe care... În permanență. În permanență și am simțit în multe cazuri că am avut îndemnul acela de a face lucrul acela și spontaneitatea la cazul respectiv. Da, au fost cu îndemn Dumnezeu categoric. V-ați rugat în momentele în care... M-am rugat mult, da. Deși să știți că n-am primit răspunsul pe care mi-l doream la cazul respectiv. Dar sunt conștientă că acela era mersul lucrurilor și era ceea ce a îngăduit Dumnezeu și în dreptul meu și în dreptul pacientului. Vi se întâmplă când faceți o resuscitare să vă rugați? De cele mai multe ori. Pentru a-mi da capacitatea de a gândi cazul și de a face exact ceea ce trebuie în momentul respectiv. Într-o resuscitare, secundele sunt esențiale.
dacă nu acționez prompt în momentul zero, nu voi avea succes. V-a atras foarte mult această zonă a medicinei de urgență. De ce? Pentru că este cu multă adrenalină, pentru că îmi place să iau decizie rapidă și cred că am un defect. Nu pot să staționez foarte mult la caz. Adică nu aș putea să fac o specialitate în care pacientul să fie investigat de-a lungul unei lungi perioade de timp și a se stabili diagnosticul final. Îmi place foarte mult momentul zero al prezentării pacientului și decizia majoră pe care o iau în momentul respectiv pentru a susține funcția vitală. Perioada de criză a acestui virus COVID, ce simțeați atunci când parcă vedeați că nu se mai termină? Ore în șir, zile în șir, luni în șir, dând, acordând desnădejde, ajutor. Desnădejde, epuizare atât fizică cât și psihică, dar dragostea pentru pacient și dragostea aceasta pentru medicină era cea care mă impulsiona și îmi dădea energia de a merge mai departe. Ați avut momente de anxietate? Cred că au fost, dar n-aș putea să le specific acum. Da, au fost, sigur că da. Cred că la fiecare caz în parte există un gram de anxietate. Dar tocmai gramul acela de anxietate te face să și te impulsionează să iei decizia corectă. Suntem la finalul emisiunii și aș dori să vă întreb ce obiective vă propuneți? Sau, nu știu, cum vă vedeți peste 5 ani? Obiectivul meu principal la care vreau să lucrez și lucrez de ceva vreme este, exact cum spuneam și mai devreme, a eficientiza relația mea cu pacientul și relația mea cu aparținătorii. Pentru că este foarte mult de lucru și îți trebuie foarte multă răbdare, foarte multă empatie și foarte mult timp la un moment dat, pentru că trebuie să asculți ceea ce are de spus pacientul. Deși la mine în urgență este mai puțin probabil lucrul acesta, dar sunt situații în care stând de vorbă cu pacientul și dedicându-i o bucățică din timpul tău, îl vezi că situația se schimbă și deși nu i-ai făcut nimic din punct de vedere al actului medical, îți spune că el se simte mai bine. Care sunt cazurile care vă impresionează? Cel mai mult și în fața căruia mă simt extrem de vulnerabilă sunt copii. Am avut foarte multe cazuri de copilași cu probleme majore, politraume prin accidente rutiere sau diverse agresiuni fizice produse la copii, în care manevra salvatoare de viață a stat în mâna mea. Am aplicat-o, succesul a fost real, dar îmi este foarte greu să lucrez cu copii. Vă emoționați foarte mult. Mă emoționez și de multe ori am senzația că trebuie să mă echilibrez și să mă întăresc, exact cum am spus, ca să iau decizia corectă și rapidă în situația respectivă. Dar mă emoționează copiii. Lucrez pe ei, nu am o problemă, am copii salvați prin actul medical pe care l-am făcut, dar am mari emoții când lucrez cu ei. Doamna doctor, mulțumesc tare mult pentru acest interviu. Știu că a fost pentru noastră o provocare să fiți astăzi prezent în cadrul emisiunii Oameni și Povești și ați venit de la Pitești special pentru această emisiune. Ați făcut multe ore de gardă ca să puteți să vă luați liber această zi. Mulțumesc tare mult. Vă urez sănătate multă, succes și Doamne ajută! Mulțumesc foarte mult pentru invitație, mi-a făcut o deosebită plăcere. Vă mulțumesc! Cu mare drag! Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi. Vă aștept și data viitoare la aceeași oră la o nouă ediție a emisiunii Oameni și Povești. Până atunci, trăiți viața cu folos. Numai bine!